24 iulie este ziua Poliției de Frontieră. Cu această ocazie se desfășoară o serie de manifestări care să aducă în prim plan activitatea polițiștilor de frontieră. Astăzi a fost organizată în poligonul de tragere de la Jidoștița Cupa Presei la tir. Invitați au fost jurnaliștii din mass media locală. Am organizat un concurs de tir special pentru reprezentații presei mehedințene. Se împlinesc 149 de ani de când domnitorul Ioan Cuza a unit cele două regimente grănicerești din Moldova și Muntenia într-o singură structură a grănicerilor și cu această ocazie s-a organizat evenimentul. Vreau să vă spun că am avut o participare numeroasă, atât reprezentanții presei, fete și băieți, au dovedit că au abilități de buni trăgători. Jurnaliștii au fost instruiți de una dintre cele mai bune polițiste la tir, Corina Moraru, cea care deține titlul de campioană la tir în Ministerul Afacerilor Interne. În primul rând, experiența spune cuvântul. Dumneavoastră poate ați fost pentru prima dată. Cei care au mai avut experiențe din anul trecut s-a văzut, au obținut punctaje bune, dar nu înseamnă că nu se poate. Important este să priviți calm, să aveți răbdare, o poziție cât mai corectă și să știți să vă reglați respirația. Dorința de a participa la astfel de concursuri atrage cât mai mulți concurenți și asta este foarte bine și frumos. Important este să vă simțiți bine. Carisma TV a ocupat primele 3 locuri în clasament la categoria fete, iar la băieți cameramanul Silviu Răzuș a obținut locul 1. Mă bucur foarte mult că reprezentanții biroului de presă de la Serviciul pentru Poliția de Frontieră ne-au invitat la Cupa Presei la tir. Este un lucru esențial pentru noi jurnaliștii să ieșim din decor, să spun așa. Deci am hotărât să participăm noi toate fetele de la Carisma TV, pentru că ideea noastră pe care ne bazăm în fiecare zi și când mergem în teren și când suntem la redacție în realizarea știrilor este foarte simplă, drept la țintă. Punct ochit, punct lovit, podiumul a fost ocupat în totalitate de jurnalistele Carisma TV.